Robric 199 și să mâine când o să de mai casa alguém sunt tot de rei și de not mare parte. Aici. Bă, dar ce punctul am la 498? Da, nu 800, da, ceva genul. Nu uitați, nu uitați să apăsați butonul de like. Ma, Ce faci pe Rex? ai luat rectul, mai Fac avem bine, mă mâine. duc într-o altă consă. Pa. Nice. Eu mai aveam mâine jumate, mă. Mergem unde mergem? Merg în nord. Eu iau spawn-ul, dacă prind sabele, dau un cap, dacă nu, marș. N-am primit nicio sabil. M-am dus sud. Și că mă Unde? duc nord, m-am dus sud. Ah, ok. Ne, până la sabi. Eu îi dau decât, bă, unul avaricea, nu i-au dat 3 ca jig. Internia, bă, V3 era internia și internia era prea bună și prea șmecheră. Vrei sabi de lemn? Da, Unde ești? într-o casă. Where? Și mă duc să iau un double chest. Where? Ah, uite-l pe unul aici. Corect. M-am blocat în cabel și gata, s-a de stone. Unde Blocat ești? că era Tyronul. Where are you, nigga? Nici nu cu aia. Robert. Spiritul de echipă. Sunt doar niște cuvinte dacă nu pui suflet. Este modul în care Păstrează și mie ceva armură de ară în afară de chestii. Uite-te, văd, te văd, uite-te. Uite-te, sunt în casa asta. Le-ai văzut pe ăla? Jegul ăsta nu mai rod, atât avea în inventar. Bravo. În ce casă? Uite-mă aici jos. Păi pot să și bine. Da mie rodul pe lăsă. Că uite ce armură ai. Am sabie de iron chiar. De stone. Haide mă sus pe ăla cu unul cu larg acolo. Oh, uite, uite. Uite, uite-l în turn. Păi, Am luat fix chest-plate. de aeră? Nu. Vină pe aici. Vezi că ăsta coboară, ăsta coboară. În afară, în afară. Coboară pe partea altă. Uite-l, Beko HD. Opa, eu mor. Dai, până să nu mori. Bine, bă. Hai, Ia fac. de aici. Ia de aici. Pantaloni. Hai, dă-mi arcul înapoi dacă dai să ceți. Hai să mai căutăm plări. Băi, Păcat că trei. nu avea sabii de piatră. A? Păcat că nu avea sabii de piatră. Am eu una. Ai un diamond sau un iron? Am un iron. Tier 2 ne-a luat. Vrei iron? Tire ne-a luat, uite ce spui de iron, ești nebun? Eu am găsit pantaloni de iron. Eu te mă. Vrei iron? Uite, l-am aruncat aici. Ia, nu, fă-ți tu sabii de iron. Și-am luat din spawn, ești nebun. Vrei pantaloni de 5 sau? Am. Ai un iron în plus. Hai frate, unde sunt ăștia? Acolo stau joc. Joc la sunet. Sper, nu mi Uite, se... uite. Mi se aude mouse. Nu. Mi se aude mouse așa de tare. Da. Uite-l. Unde? Sus What? pe pod. Era. Nu te du, mă, singur. Mă, Marta, A, locule. uite. Mă, Marta, locule. Uite, eu cobor pe liane mai steady. Mai Și să am îi luat dai full damage. Bă, Marta, locule. Da, bă.
Suși pula. Oh, mersi. Suși pula mea. N-ai văzut negru ăla cum înjură în română pe YouTube? Dă mâncare. Ah, vrei mâncare? Ia. Ia. Gata. N-ai văzut, mă, negru ăla cum înjura pe YouTube? Nu. Suși pula mea. Gata, bine, taci. Mânca-mi coaiele. Da, taci. Vezi că sunt la spam. Cine? Eu. Oh my god, timp de 2 la spam. Serios? Da. Acum vin. Aoleu, mor. Mor. Suși pula mea. Unde ești? Behind you. Mânca-mi coaiele. Eu... Câți săgeți ai? Câți săgeți ai? Niciuna. Ai arc? Nu. Mai bine. Așa îmi fac eu. Încă 12 săgeți, cu 17 am 29. Nu știam matematică, mamă. Da, eu am numai 10 la matematică. Că dacă am 9 mă put mama la creier. Ce păcat că nu mai merge chestia aia cu extra. E, nu. Merge, dar puțin mai grea. Da, o să meargă iarăși din 1.9. Serios? Da. Dar merge și acum, merge și acum, câteodată am câte un bug și nu mi se încarcă ceancurile și le văd animația doar. Da, bun, dar și pe 1.9 și ce mai apare? Ce? Iar block hit-ul de 1.7. Și rodul iar se vede ca pe 1.7. Fain. Mai lipsește să iasă 1.8.8. Uite, uite-l pe ăla, uite-l pe ăla full. Unde? Eu sunt la spawn. Unde? Tot acolo sus pe poduri. La poduri. Pe poduri. Coboară, uite, chiar coboară. Adu la spawn. Vine înspre spawn singur. Încă e pe pod. Eu sunt la spawn. Eu am toate secundare. Mâncare, 4 cartoni. Am unul la duce. Ia, să fac pe... Nu mai pot. Nu mai vezi, vină la spawn și stai lângă mine, că după aia iar dai vina pe mine, că ai mers. Dar tu filmezi acum de întrebare? Da. Am pus poze episoade pentru săptămână întreagă. Cu tine, da. Uite, uite, uite. Fuck you, Liane. Uite-l, coboară, coboară. Nu e chiar bazat. Adu-mi-l în pula mea la spawn. Dar merge FTR-ul la mine destul de bine și eu. S-a blocat în cablu. Uite, la are sabe de lemn. Și bravo lui dacă are sape de lemn, adu-l în pula mea la spawn. La spawn. De unde vei? Din est, vest, sud, nord? Oh. Est. Din est? Vii din est sau vii spre est? Sunt în est. Cum i-a dat hit-ul ăla, nu cred. Dar noroc că are sabe de... Păcat că are sabe de lemn. De fapt, noroc pentru mine. Ah, iată. Au venit Natma! Tot eu l-am luat. Serios? Eu fac jitter slow mo pentru și ele fu și ele la... Da, tu ai luat itemele. Oricum am luat 9 puncte pe el. Să ce? 9 puncte, 9 puncte. Nu știu pe unde mai sunt ăștia, încă 2 ne mai trebuie.
A, da? Ia bine, ia mai bine să stăm la spawn să așteptăm că n-am chef să mă mai plimb. Ia dă-ți tu kill și spune-mi asta. Să pierde acum 100 de puncte. Da. E pula. Hai bă, fă o cauză nouă, fă o cauză nouă. Așa am vrut și eu lungul ăsta seară, dar nu. Iota, de aici s-auzi. Aici, pe aici pe undeva. Da. Urcă sus aici în turn. Păcat că nu pot să urc jos. Natvar e mai prost de fel. O știi doar. Unde e ăsta? Uite, double tier 2, vreau să arăt un double tier 2. Da, l-am cum. Urcă sus în turn. Bine, gata, am prins ideea, luat un nou mântuit. Da, dar nu mai am cum să mă mai întorc. N-am cum să mă mai să vin. A, bă, da. Ia să mă duc să văd. Fix cum ieși din mapă. Este și o barcă aici. Eu m-am dus pe la o fermă și am găsit ceva mâncare, da? Nu e nimeni pe aici, bă, ești nimeni. Ia să mă duc eu la spawn să fac sapi de ea. Dacă Bă, dar poate nu vine cred. ăsta la spawn. Uite-l! Unde? E full cârpă. Unde? A, bată. Nu pot. Am lag. Deci- Nu, ce lag am. Se vede Asta că că n-am PC-ul săgeți. se vede că PC-ul tău e din carton. Am și eu lag pe mapa asta, ce vrei. Cu toate A, că- da, eu am 180 de FPS-uri acum. Da, și eu am 100. Uite, 96, 90 ceva, dacă câteodată mai merge puțin mai greu. Am dat vreo frame-uri. Plus că mai și filmez deșteptule, deci... Tu filmezi în 30 sau în 60 FPS videoclipuri? 30. Dar de ce mă, 60 nu Ține PC-ul. Nu, că în 60 nu se vede bine, pe OBS. Pe OBS, nu. În Respection se vede. La primul videoclip, 3 like-uri. Bine, bă. 3 like-uri, 3 view-uri și un dislike. 3 like-uri și un dislike. Dislike-ul ăla nu a fost la mine, cu siguranță. Haide, skill. Da, Hai mă, pune să-ți dau bani. haide mă, că am minus 3 inimi jumate, mă lași, poți să mă bați așa, dai gol Uite, direct. uite ce armură ai. Îți dau pantaloni de rășutaș din gură. Dar Hai, sabi și rod. pantaloni. Și nu Pune-ți folosi pantaloni. niciun macro, niciun nimic. Da, mă, bine, gata. Hai, ți-ai pus pantaloni, hai, go. Uite cum face 4, GG4. Da, eu aveam minus 3. 100 de puncte. Hackere, măta! Hackere, măta! Păi cam atât a fost cu acest episod, sper că v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și ne vedem data viitoare. Vizionare plăcută, mulțumesc pentru atenția acordată și da, bye bye, pups!